Bine ați venit! Eu sunt Emma și vă invit să intrăm împreună în fascinanta lume a poveștilor lui Haralamp Zincă. Aventură la castel. Povestea începe acum. De aventura asta îmi amintesc foarte bine, deși au trecut de atunci un număr bun de ani. Faptele s-au petrecut într-o iarnă, cam pe la sfârșitul lui ianuarie. Începusem, nu cu mult înainte, un roman de aventuri pe care intenționam să-l desăvârșesc în ambianța unei stațiuni montane. Am plecat deci la Sinaia, unde m-am instalat la Pelișor, pe atunci casă de creație. Castelul era pustiu. Mi s-a repartizat, fără prea multă bătaie de cap, la etajul 2, o cameră mult solicitată, camera 14. În aceeași zi m-am apucat de lucru. Viscolea. Zăpada clădise troiene înalte cât un stat de om. Pustietatea castelului mă stimula. Totuși, exagerez, nu eram chiar singurul locatar al castelului. La ora prânzului sau a cinei, în sufrageria de la parter, luau loc la 3 mese separate alte 3 persoane. Vă rog să rețineți acest amănunt. Ocupam și eu zilnic aceeași masă, situată într-un colț al sufrageriei, de unde îi observam pe ceilalți oaspeți ai castelului. Nu-i cunoșteam, nu aveam de unde să-i cunosc și nici nu doream să-i cunosc. Nu mă preocupa nimic altceva decât romanul meu. Totuși așa, într-o joacă, așteptând să mi se aducă bucățelele, le-am atribuit câte o poreclă. De pildă, prințesa a miezurilor trecute era o femeie de vreo 60 de ani, frumoasă încă, cu un păr complet cărunt, pieptănat sobru. Rochiile lungi, de culoare închisă, o avantajau, pășea cu fruntea sus, mândra parcă de porecla ce o dădusem. Avea aerul unei ființe care s-a născut și a îmbătrânit între zidurile castelului, față de care Pelișorul nu mai avea niciun fel de taine. Aș fi putut să aflu ușor cine e, dar n-aveam chef să o fac. Porecla, câinele din Baskerville. Eu dădusem unui bărbat înalt, cu o ținută severă, care sugea la nesfârșit o pipă fără tutun și care mi-amintea de Sherlock Holmes. De cum intră în sufragerie, câinele se oprea pentru o clipă în ușă, își scotea pipa din gură, saluta grav, cu o plecăciune scurtă și mașinală a capului, apoi se așeza la masă, încremenind pe scaun ca un cavaler în șah. Nu scotea o vorbă, nu zâmbea, mânca abia auzit, mânuind cuțitul și furculița cu o distincție aristocratică. Cea de-a treia persoană își bine meritase din partea porecla indiferentul. Locuia și el la etajul 2, în fosta capela a castelului, ușă în ușă cu mine, el la 13, eu la 14. Mi-a fost nesuferit din prima zi, poate unde aducea cu un comis voiajor rătăcit, fără voia sa, într-un alt mediu decât cel al lui, la masă. Se așeza mai întotdeauna cu fața spre mine, deschidea o carte, mereu aceeași, sau poate, mi se părea, citea, mânca, iar în răstimpuri îmi aruncă priviri când jocoritoare, când amenințătoare, îi pria aerul de munte, înfuleca, folosind zgomotos tacâmurile, ceea ce bănuiam eu, atrăgea dezaprobarea tacită a prințesei a miezurilor trecute și a câinelui din Baskerville. În continuare, mă văd obligat să precizez că relațiile mele cu cei 3 se rezumau doar la o clătinare ușoară a capului și la rostirea aceluiași salut obligatoriu, bună ziua sau bună seara. Așadar, asta era situația și eram mulțumit. Miezul nopții mă găsea mai întotdeauna scriind. Ascultam și număram în gând, cu plăcere, cele 12 bătăi ale orologiului din turnul castelului Peleș. Apoi mă ridicam de la masa de lucru, mă întindeam, căscam și plonjam în pat. Nu aveam nevoie de prea multe minute ca să cad într-un somn adânc. Într-una din nopți însă îmi amintesc foarte bine. Începuse iarăși să viscolească. La fereastră, crivățul șuiera înspăimântător. Mie nici că-mi păsa. În cameră era cald și bine, scriam pagină după pagină, eroul meu căzuse într-o capcană întinsă de dușmani și acum se chinuia să găsească o scăpare. Nici eu, care de fapt îi întinsesem capcana, nu mai știam cum să-l salvez. Deodată aud răsunând cele 12 bătăi ale orologiului din turn. Îmi ajunge pentru astăzi, îmi zic. Mă ridic de la masă, ascult o vreme șuierul viscolului, apoi mă bag în pat, sting lumina și dau să ațipesc.
Cred că am și ațipit. După un timp însă, zgomote ciudate mă trezesc. Din somn. Veneau de sus, de la mansardă, din camera 21, situată chiar deasupra camerei mele. Ascult atent. Deslușesc pași. Umblă cineva. Când și când se oprește, împinge fie un fotoliu, fie o masă. În liniștea nopții, fie ce mișcare a celui de sus răsună distinct. Cine să fie, mă întreb. Știam doar că odăile de la mansardă erau libere. Oare să fi venit cineva? Pe o vreme ca asta, la o oră atât de târzie? Imposibil, căci viscolul întrerupsese circulația trenurilor. Am rămas treaz până ce zgomotele s-au stins. Mi-am reluat somnul, dar nu la fel de liniștit ca înainte. A doua zi, curios să aflu cine mi-a tulburat odihna, mă duc la portar și îl întreb: Nea Vasile, cine a venit la 21? Cine să vină prin troienele astea? Îmi răspunse el. Se uită totuși la tabloul cu chei. Uite-o, îmi zice, e la locul ei. Într-adevăr, cheia de la 21 era în cui. Din cârligele tabloului doar 4 chei lipseau, ale celor 4 camere ocupate. Ei, drăcie! Îmi amintesc de zgomotele nocturne și mă surprind, frământându-mi mintea. Să mi se fi părut? Sau poate că am visat? Totuși, nu se poate. Am auzit pași? N-ai auzit nimic, fleacuri. Aiureli, cine să fi intrat în camera 21 de vreme ce cheia se află jos la portar? Brusc încep să întreacă prin cap legendele cu fantomele castelului și mă cutremur. Ei, drăcie, ia te uită unde mă duce gândul. Nu există fantome. Simt eu nevoia să mă îmbărbătez. Știi foarte bine că nu există. Hai, lasă bazaconiile. Urc în cameră, îmi reiau lucrul, izbutesc astfel să uit întâmplarea și aș fi uitat-o pentru totdeauna. În aceeași noapte însă, zgomotele suspecte izbutesc din nou să-mi tulbure somnul. Mă ridic iute în capul oaselor și ascult. Mă ciupesc. Nu mi se pare, nu visez. Cineva umblă prin camera de la mansardă, mută încet mobila. Parchetul, uscat, geme sub apăsarea unor pași. Aud și câteva ciocănituri. Fantomele! Tresar eu, dar în aceeași clipă mă bufnește râsul. Ce poate să-mi treacă prin cap? Sar din așternut, aprind lumina, hotărât să urc în grabă la mansardă, îmi pun halatul și ies din cameră. Dacă aș fi știut în ce aventură mi-este hărăzit să intru, aș fi rămas eu frumușel sub pătură, dar oare poți să scrii literatură de aventuri fără să trăiești și tu acolo un pic de aventură? Pe coridor, întuneric, vecinul meu, indiferentul, doarme. Străbat coridorul în vârful picioarelor, scara ce duce la mansardă e și ea cufundată în întuneric. Urc, mai mult bâșbâind, treaptă după treaptă. Dracu s-o ia! Fiecare treaptă scârție îngrozitor. Când, în sfârșit, ajung la mansardă, caut un comutator. Spre satisfacția mea îl găsesc și îl răsucesc. Se aprinde un bec palid. Așa palid cum e, îmi risipește teama. Mă îndrept fără șovăire către camera 21. Îmi făcusem și eu un plan. Dacă prin absurd voi găsi camera ocupată, îmi voi prezenta scuze și îl voi ruga pe noul sosit să umble cu mobila, ceva mai atent. Nu de alta, dar îmi strică somnul. Mă opresc în dreptul camerei 21. Îmi lipesc urechea de ușă. Nu prind niciun zgomot, nici o mișcare. Ei, drăcie! Îmi iau inima în dinți și bat discret la ușă. Niciun răspuns. Apăs clanța, ușa încuiată, mă uit prin gaura cheii, în odaie întuneric. Deodată, pe când stăteam perplex în fața ușii, aud în spatele meu, tocmai la celălalt capăt al coridorului, un zgomot. Mă răsucesc și încremenesc. O umbră. Ieșise parcă dintr-un perete al coridorului și făcuse un salt să ajungă la scară, ca apoi să se topească. Răsuflu ușurat, deci nu mă înșelasem. Cineva totuși cotrobăise în camera neocupată de la mansardă, pe semne că acel cineva m-a zărit. S-a ferit să dea cu ochii de mine, s-a ascuns și când a prins momentul, a zbugit-o pe scări în jos. Nu sunt omul care să se mulțumească doar cu o simplă constatare. Mă smulg de lângă ușă cu gândul să ajung din urmă fantoma. Nimeresc însă în bezna coridorului de la etajul 2 și mă opresc înspăimântat. Nu cumva alerg chiar după o fantomă? Dacă legendele astea conțin totuși un gram de adevăr,
Fleacuri, propriile ezitări îmi aprind obrajii de rușine și ca să-mi dau curaj, cobor în marele hol de la parterul castelului, îl zăresc de departe pe paznic, mă îndrept spre dânsul. După câțiva pași, constat cu surprindere că am de-a face cu un paznic nou. Cu toate astea, nu bat în retragere, mă apropii de el. Omul pazei mă întâmpină rece, iscondindu-mă cu niște ochi răi și bănuitori. Are o față prelungă, brăzdată de la ochiul drept spre colțul gurii, de o cicatrice vineție. Când mă apropii și mai mult de el, îmi dau seama că își stăpânește cu greu răsuflarea. A alergat. Îmi spun, și te pomenești că dumnealui e vizitatorul nocturn al camerei 21. Supoziția mă înfricoșează. Bună seara, îmi răspunde. Ai un foc? Îl întreb. N-am, nu fumez. Îmi îndrept privirile spre tabloul cu chei. Cheia de la camera 21 e la locul ei. Tresar. Am impresia că portarul mi-a surprins căutătura. Locuiți la 2, nu-i așa, în camera 14? Simte el nevoia să mă chestioneze. Da, cameră faină, liniștită, nu-i așa? Am impresia că își bate joc de mine, îi urez noapte bună și fac cale întoarsă, chinuit de gânduri sumbre. Ceva nu-i în ordine. Portarul îmi pare suspect. Cum de nu l-am mai văzut până acum? M-a întrebat dacă locuiesc la 14, de ce? Doar știe că stau acolo. Nu cred că-i străin de ce se petrece sus la 21. La etajul întâi mă întâlnesc pe neașteptate cu câinele din Baskerville. Se oprește descumpănit, mă studiază pufnind din pipa fixată în colțul gurii și se uită lung la mine. Amândoi suntem în pijama și cu halatele de casă deasupra. Vrea să-mi spună ceva sau mi se pare, dar renunță. Trece mai departe, aruncându-mi un surâs parșiv. De unde vine? Ce-i caută pe aici la ora asta? Mă întreb ciudat. Fruntea mi s-a îmbrobodit, gândurile mă copleșesc, urc în grabă scările. Când ajung la etajul 2, zăresc ușa camerei mele deschise. Și doar o încuiasem. Simt fiori reci pe șira spinării. E cineva la mine, mă așteaptă. Înaintez prevăzător, mă opresc în prag. Cine să mă aștepte? Camera e pustie. Intru. Trag ușa după mine, o încui și deodată descoper pe pătura verde un bilețel. Totuși, în absența mea, cineva mă vizitase, mai exact, îmi violase încăperea. Iau bilețelul. Cuvintele așternute pe hârtie de o mână sigură și energică îmi joacă pe dinaintea ochilor. În cele din urmă izbutesc să citesc. Tovarăși autor de literatură polițistă, ne permitem un sfat. Vedeți-vă de treabă. Nu vă amestecați în alte romane de aventuri decât în cele pe care le scrieți. Altfel, s-ar putea ca povestea să se termine prost. Nu uitați, suntem singuri în tot castelul, iar dumneavoastră, în afară de cititori, mai aveți și o familie. Noapte bună, tovarășe creator. Așadar, o scrisoare de amenințare și încă una ironică. Aș vrea să râd, nu pot. Ceva mă împiedică, mă strânge de gât. Frica, ghearele ei. Îmi dau seama că ceea ce mă înfricoșează cel mai mult sunt cele două adevăruri rostite de autorul mesajului. Primul, nu uitați, suntem singuri în tot castelul, și al doilea, în afară de cititori mai aveți și o familie. Sub impulsul fricii mă repet la ușă, constat că am încuiat-o. Încep să măsor, tulburat, camera în lung și în lat. După o bucată de vreme aud bătăile orologiului din turn, oftez. În alte dăți, la ora asta, dormeam dus. Doamne, ce târziu s-a făcut! Ar trebui să mă odihnesc, dar nu pot. Ce liniște e în jurul. Îmi vine să urlu. Nu e bună. Cine să fi îndrăznit să se furișeze în odaie și să-mi lase amenințarea în scris? Prințesa a miezurilor trecute? Imposibil. Locuiește la etajul 1. Se mișcă încet și cu siguranță. Ne-am fi întâlnit pe scări sau pe palier. Indiferentul n-a ieșit din cameră. L-aș fi auzit. Doarme. Atunci, poate portarul? Tipul e suspect. Cicatricea. Și unde mai pui că atunci când m-am apropiat de el, încerca să-și stăpânească gâfâitul. Nu el, n-avea când să o facă. Doar mă luasem imediat pe scări după umbră. Dar dacă portarul nu acționează de unul singur, de ce n-ar avea și un complice? Câinele din Baskerville. L-am întâlnit pe scări. De unde venea oare? Nu cumva de la prințesă? Bănuieli, presupuneri. Mă simt deodată teribil de obosit. Înțeleg că am căzut pradă imaginației și că ar fi mult mai cu minte și mai înțelept să iau un somnifer.
și să încerc astfel să-mi regăsesc în somn liniștea. De acord cu mine însumi, înghit scârbit o tabletă pe cât de albă, pe atât de amară, mă vâr în pat, rămân întins pe spate, cu ochii în plafon. Cameră 21. Îi vorbesc eu în gând. Am să te țin minte toată viața. Cine naiba se ține de șoti? Nu are ce face și umblă după miezul nopții prin ea? Și de ce? De fiecare dată. După miezul nopții, mai cu seamă după ce mă bag în pat. Oare eroii cărților mele, majorul Panait, ajutorul său, capitanul Lucian, criminalistul Liviu Roman, puși în situații asemănătoare, cum ar acționa? Cu întrebarea asta pe buze, cred că am adormit. Ba, am mai avut și un vis. Se făcea că mă aflam la Sinaia, la castel, în camera 14 și că primisem pe neașteptate vizita unor oaspeți de seamă, cele 3 personaje ale cărților mele. Aha, se bucura majorul Panait, aflând de pățăniile mele. Pe noi ne introduci în tot felul de încurcături și ne obligi să le rezolvăm cu succes, ca la carte, dar când în sfârșit pici și tu într-o încurcătură, nu mai știi cum să te descurci. Bravo, domnule autor! Iar capitanul Lucian, omul pe care nu odată, cu propriul condei, l-am salvat de la o moarte sigură, ba mai mult, în romanul Sfârșitul spionului fantomă, i-am scos în cale și o femeie de care s-a îndrăgostit, râdea de mine în hohote, bagiocoritor, fără să se sfiască. Acum, bineînțeles, ai vrea să-ți sărim în ajutor. Uitați-vă la părintele nostru, moare de frică. Cine moare de frică? Mă arătam eu jignit. Nu vă rog decât să mă înțelegeți, atât. În viața mea n-am avut de face cu fantome. Eu nu vă înțeleg, interveni binevoitor criminalistul Liviu Roman. Știu și ce ar trebui să întreprindeți. Ar trebui de pildă să exclamați, așa cum ați obligat și pe mine, taina cavalerului de Dolenga, să exclam, dacă aș da de o urmă, măcar de una singură. Îi ascultam și mă trăceau nedușelile, musafirii mă luaseră în focuri. Mă simțeam umilit, lipsit de apărare și era cât pe aici să le strig. Nu vă e rușine? Cum vorbiți voi cu tatăl vostru? O să vă scot pe toți la pensie. Nu o să vă mai dedic un rând. Să vedem atunci cum o să vă mai petreceți timpul. O să muriți de plictiseală. Majorul Panait, înzestrat de mine cu darul de a ghici gândurile interlocutorului, rosti însă la vreme clasicele cuvinte salvatoare, să o luăm metodic. Mai întâi și mai întâi să facem legătura între fapte, adică între fenomene. Continuă Lucian gândul lui Panait. Nu trebuie să-mi las logodnică la București. Începu Liviu să se lamenteze. Împreună cu Livi am fi dezlegat imediat misterul. Ascultă, creatorule, mă luă majorul Panait la rost. Bănuiești pe cineva? Apropo, zise și Lucian, mie nu-mi place prințesa amiezurilor trecute. De ce? Mă interesa eu curios de ce. N-ai observat că dantura ei albă și sănătoasă nu-i decât o proteză? Surprinde-o când mănâncă șerbet. Ascultă, îl întrerupse majorul, de când ești aici, nu l-ai auzit pe câinele din Baskerville, lătrând măcar odată? Nu, foarte rău. Mă dojeni majorul, unde ți-e vigilența? Te lași păcălit de o singură pipă? Criminalistul Liviu se ridică în picioare, scuzându-se. Regret, nu pot să te ajut cu nimic. Sunt în concediu, mulțumită dubitale, îmi petrec luna de miere. Ceau, stai! Am strigat eu disperat. Luna de miere e o prejudecată burgheză. Lasă-l să plece, mă sfătui Lucian. Ne descurcăm noi și fără dânsul. Spune-mi, ai un vecin, l-ai poreclit indiferentul, nu-i așa? N-ai observat nimic suspect la el? Negul ăla de sub ochiul drept nu spune nimic? Ce să-mi spună? Îl întrebai, cuprins de presimțiri, și apoi n-am observat niciun neg. Ba are, dacă te gândești bine, negul ăsta ar putea să fie un aparat miniatural de radiorecepție. Te joci cu tehnica modernă? La asta nu m-am gândit. N-ar strica să răsucesc butonul, mă sfătui în continuare Lucian, poate că prinzi vreun post. Bine, bine. Vizitatorii izbucnire în hohote de râs. Uită-te la el, nu știe ce să facă, auzeam. Să o luăm metodic, mai auzeam printre hohote. O urmă, găsește măcar o urmă și parcă vorbele veneau dintr-o altă lume. Să o luăm metodic, o urmă, să o luăm metodic, o urmă. Mă trezesc transpirat, privesc buimac în jurul-mi. Se luminase de ziua și părea să fie destul de târziu.
Un soare cu dinți îmi luminează încăperea, de dincolo de ușă răzbate până la mine bâzâitul interminabil al unui aspirator de praf. E ceasul când Aneta, îngrijitoarea etajului, face curățenie. Îmi amintesc de vis, de eroii cu care am stat la sfat și zbucnesc în râs. Ce vis ciudat! Mă ridic în capul oaselor, descoper pe noptieră bilețelul cu cele câteva rânduri amenințătoare. Ce o fi? Sar din pat, hotărât să dezleg misterul camerei 21, cu orice preț. Mă stăpânea senzația că cei 3 eroi ai cărților mele polițiste stau acum la pândă, urmărindu-mi comportarea, reacțiile, bucurându-se în taină de lipsa mea de perspicacitate. Deschid fereastra și după câteva mișcări de înviorare îmi controlez bicepsii. Îi găsesc puternici. Pentru a înfrunta marea aventură, îmi pun halatul, ies din cameră și mă îndrept spre baie. Bună dimineața, Aneta! Bună dimineața! Mă întâmpină femeia, intru în baie, mă las în bătaia dușului, cânt, mă bărbieresc. După 15-20 de minute revin în odaie și mi-a dat să constat imediat 2 lucruri. Aneta terminase curățenia și trecuse cu aspiratorul într-o altă aripă a castelului. Bilețelul de amenințare nu mai era acolo unde îl lăsasem, pur și simplu dispăruse. Simt cum mă cuprinde iar disperarea, nu încuiasem ușa și pentru a doua oară cineva profitase de neglijența mea, umilindu-mă. Mă duc la Aneta și o iau la întrebări. Ia să-mi spui, când ai terminat curățenia? Să tot fie 10 minute. Îmi răspunde ea, nedumerită de neașteptatea mea anchetă. Cât timp ai stat pe coridor, n-ai văzut nimic? Ce să văd? Mă cercetează cu niște ochi tâmpi. Cât timp ai stat în baie? N-a intrat nimeni în camera mea? Dumnezeule, v-a dispărut ceva? Se speria Aneta. La noi nu se fură? Știu, Aneta, știu. N-ai văzut pe nimeni trecând? N-ai auzit pași? Pași am auzit. L-am auzit trecând prin dreptul ușii ăstea. Au trecut întâi în sus, apoi în jos. Nu-ți dai seama ai cui erau? Mai întreb, animat de o vagă speranță. Nu știu, nu cunosc oamenii după pași. Toate astea, vă mărturisesc sincer, m-au înverșunat și mai mult. Ce mai? Misterul se cerea dezlegat cu orice preț. N-aveam dreptul moral să rămân mai prejos de eroii mei. Mi-am propus să acționez cu îndrăzneală, metodic, să fac legătura între fenomene. Mă surprind exclamând, de a-și găsi o urmă, după care trec la elaborarea unui plan minuțios de acțiune. După prânz îl caut pe domnul Gigi, un bun și devotat prieten al scriitorilor, omul care se ocupă de primirea oaspeților, de repartizarea camerelor. Domnule Gigi, mă adresez lui fără ocol. Te rog să vii cu mine la mansardă, căci vreau să văd cum arată camera 21. De ce? Vrei să te muți? Cererea mea l-a nemulțumit. Nu mă înșel. Te pomenești că și el e amestecat în afacerea asta. Mă străfulgera un gând. Nu mă pierd cu firea. De ce nu? Dacă e mai plăcută. Nu te-aș sfătui. După câte știu, dumneata la 14 te simți foarte bine. Am săturat de ea. Încerc și eu să-mi justific cererea. Spui că nu mai sfătui. De ce? Domnul Gigi se uită la mine puțin chiorâș. Își frecă bărbia. Ezită să-mi răspundă. Insist. Cedează. Ce? Parcă nu știi. E camera aceea. Taci. Care? Stărui eu. Aia cu legenda, cu fantomele. Simt din nou fior de gheață. Uite ce zic, nu-mi pasă, nu mi-e frică, să mergem. Cred că o să mă mut de la 14. Cum dorești? Coborâm. Ia cheia de la tablou. Cu ochii mei văd cum o ia. Urcăm împreună la mansardă. La etajul 1, surpriză. Îl văd pe câinele din Baskerville, ieșind țeapăn din camera prințesei a miezurilor trecute. Întâlnirea neașteptată cu mine nu-l descumpănește. Ne salută grav, cu pipa în gură, după care se strecoară în camera lui. O clipă i-am simțit privirile în ceafă și m-am înfiorat. În sufragerie, la masă, se prefac că nu se cunosc și iată, își fac vizite. Descoperirea o găsesc interesantă. Tare aș fi vrut să-l întreb pe domnul Gigi cine-i de fapt câinele din Baskerville sau cine-i prințesa, dar socot că deocamdată trebuie să fiu circumspect. Dacă și dumnealui e amestecat în tărășenia asta cu fantomele, nu, e mai bine să mă stăpânesc. Prudența e mama înțelepciunii. Ajungem la mansardă. Înainte de a-mi deschide ușa camerei, însoțitorul meu se simte iarăși obligat să-mi atragă atenția că n-ar fi rău să țin seama de legendele castelului. De altfel, camera asta e de mult ocolită. Nu mi-e frică, îi răspund, făcând pe curajosul.
Domnul Gigi deschide ușa și mă poftește înăuntru. Odaia nu era prea mare, dintr-o privire cuprind totul. Dăinuie o rânduială exemplară, iar mobila, cum să vă spun, e la locul ei. Nimic suspect, nimic nu trădează trecerea prin încăpere a unui vizitator nocturn. Mă pomenesc gândindu-mă la povestea cu fantomele. Îți place camera? Vrei chiar să te muți aici? Mă chestionează domnul Gigi. Simt că o eventuală hotărâre l-ar alarma. Îți menții sfatul? Îi răspund printr-o întrebare. Pentru un creator, camera 14 e cam strâmtă, n-are nicio lumină. Poate că i-aș fi luat sfatul în considerație, dar deodată zăresc în dreptul patului, pe perete, o zgârietură fină, una proaspătă, pe parchet, fire de humă. Mă cuprinde o bucurie infantilă. Fantomele nu lasă urme. Mă uit lung și victorios la domnul Gigi. Să mergem, zic, și în timp ce domnul Gigi încuie ușa, adaug. Cheia însă mi-o lași mie. S-ar putea să mă mut încă după amiaza asta. Faci cum crezi, îmi răspunde domnul Gigi cu indiferență. Să nu zici că nu ți-am atras atenția. Îmi întinde cheia, o ascund în buzunar și după câțiva pași mă opresc și le iau tare. Mai există și o a doua cheie la 21? Gigi se oprește și el, își înalță amirare o sprânceană, zâmbește ironic. Nu, domnule, căci ușa se deschide bine și cu una singură. Surâsul acela ironic m-a cam supărat, dar n-am încotro și înghit hapul. Nu mă dau însă bătut. Să zicem că eu, din greșeală, pierd cheia de la 21. Cu ce mi se va deschide ușa? Dacă n-ai scrie literatură de aventuri, nu ți-aș răspunde. Ascultă, sunt aici de 5 ani și în acest interval nu s-a pierdut nicio cheie. Totuși, în eventualitatea că s-ar pierde, am un șperaclu universal. Un șperaclu universal? Exclam copilărește. Uite-l! Scoate la iveală un lanț de chei și mi-arată șperaclul. Nu te desparți niciodată de lanțul ăsta? Nu. Ajungem la etajul 2. Îl poftesc să-mi facă o vizită, cu o condiție, surâde el din nou zeflemitor, să-mi povestești subiectul noului dumitale roman de aventuri. Te văd frământat și asta mă face să cred că este vorba de un subiect tare. Nu-i răspund. Nici n-aș avea ce. Trecem prin fața camerei 13. De dincolo de ușă se aude un tranzistor. Îmi amintesc de vecinul meu. Oare cine o fi? Numai domnul Gigi ar putea să-mi răspundă. De cum intrăm, îl și întreb. Cine-i tipul de la 13? Pictor, compozitor, revizor, contabil? Are mai curând o mutră de comis voiajor. Gigi înalță din numeri. Îmi pare că e muzeolog, a sosit de la Timișoara, n-a mai fost la noi. De altfel, numai dumneata ești de-al casei, ceilalți sunt niște intruși. Nu-i cunosc. Informația mi se pare prețioasă, așadar cele 3 persoane se aflau aici pentru întâia oară. Gândul îmi zboară iarăși la camera 21. Domnule Gigi, vorbesc eu, animat brusc de o idee. Uite, ia înapoi cheia și lasă-mi șperaclul. Ochii celuilalt se facă cepele. Ce-i cu dumneata, domnule, zău așa? Să nu te mai recunosc. Nu-i mai dau răgaz să-și termine fraza. Lasă, ne lămurim noi mai târziu. N-ați cheia și dăm șperaclul. Nu-ți dau, domnule, niciun șperaclu. Mă refuzi? De ce? Doar mă știi de atâta amar de vreme. Tonul meu dojenitor îl convinge, îmi întinde șperaclu și mi-a cheia. Mă privește apoi cu compasiune, ca pe un om care până mai ieri era întreg la minte, și să-ți povestesc subiectul noului meu roman. Îl poftesc arătându-i un scaun. Îmi pare rău, mi-am amintit că am de rezolvat urgent o chestiune administrativă. Se eschivează domnul Gigi și dă să iasă. Stai! Omul încremenește lângă ușă. Uite ce e, domnule Gigi. Continui cu o voce pe cât de tainică, pe atât de gravă. Mă cunoști și te cunosc. Este? Este, mormăi el. Dacă mâine de dimineață la ora 9. Hai să ne controlăm ceasurile. Așa. Merg la fel amândouă. Dacă mâine la ora 9 nu mă vezi intrând în biroul dumitale, dai fuguța aici la 14, iar dacă nu mă găsești, mă caut sus la 21, ai înțeles? Îl văd pe interlocutorul meu înghițind un nod. Înțeles, murmură el, abia auzit, și se grăbește să închidă ușa pe din afară. Rămân bântuit de gânduri negre. Am senzația că dintr-o clipă în alta se va întâmpla ceva ireparabil, întâmplându-se orice. Îmi zic și cuprins de o îndrăzneală subită, iau șperaclul și ies din cameră. Urc cu pași mari la mansardă, urc și nu pot să nu-mi amintesc de textul biletului dispărut din camera mea în chip inexplicabil. Ce ar fi să mă las pe gubaș? Totuși, o voce lăuntrică mă îndeamnă să acționez. Șperaclul se dovedește eficace. Descui ușa, intru și mă încui pe dinăuntru.
Mă pomenesc singur în liniștea încăperii. O lumină cenușie pătrunde difuz prin ferestruica mansardei. Nu mă clintesc de frică. Clipele îmi par ceasuri. Ochii mi se opresc pe zgârietura de pe perete și mi-amintesc pentru ce sunt acolo. Mă desprind de lângă ușă și mă apuc să cercetez încăperea cu atenție. Îndepărtez un fotoliu. Caut alte urme. Cercetez mai ales parchetul. Nimic. Împing fotoliul la loc. Iau la rând patul. Îl dau deoparte. Caut cai vers pe pereți. Dacă domnul Gigi m-ar surprinde în postura asta de detectiv, desigur ar fi convins că propria-mi literatură m-a scos din minți. S-ar putea să aibă dreptate. Mai știi? Nu-mi pierd răbdare. Trec de la o mobilă la alta. Ajung și la dulap. Un dulap alb, arhaic, greoi. Pare de neclintit. Mă opintesc și spre uimirea mea, datorită parchetului lăcuit, alunecă lin ca pe gheață. Ei, drăcie! Mă las într-un genunchi și cercetez minuțios lamelele parchetului. Nu mai încape niciun fel de îndoială. Cineva a umblat cu un vârf de cuțit sau de cui, încercând să disloce câteva lamele ale parchetului. Ei, drăcie! O descoperire formidabilă și mai de emoție, mai de teamă, inima prinde să-mi bată nebunește. Îmi aduc aminte că vizitatorul nocturn al mansardei mă trezise din somn cu câteva ciocănituri. Mă apuc și eu să ciocănesc parchetul. În dreptul scândurelelor scrijelite răsună agol. Ei, drăcie! Exclam eu iar. Încerc să le desprind, nu reușesc. Stărui cu unghiile. Zadarnic! Mă ridic în picioare și încep să caut prin buzunare. Deodată aud pași apropiindu-se tiptil de ușă. Văd clanța mișcându-se. Încremenesc. Ușa e încuiată. Cel de pe coridor o forțează. Simt că mi se moaie genunchii. Cine naiba m-a pus? De ce n-am ținut seama de avertismentul scrisorii? Puțin mai târziu, individul renunță la intenția sa de a pătrunde în mansardă. Îi mai aud pașii ușor, pierzându-se către scară. Îmi revin și eu din spaimă. Cămașa mi s-a lipit de spinare. Trebuie să iau o nouă hotărâre. Nu-mi stă în fire să mă opresc la jumătatea drumului. Trebuie să fac rost de un cuțit și să încerc cu vârful lui să scot și eu lamelele. Îmi propun să cobor la bucătărie, descui ușa, o deschid și, întocmai ca în filme, nu ies imediat din cameră, ci aștept. Apoi scrutez coridorul îngust. Nu mă poate paște aici nicio primejdie. Coridorul e pustiu și cufundat în întuneric. Îmi iau inima în dinți și ies. Nu uit să încui ușa. După asta o iau ușor la fugă pe coridor, apoi pe scări. Ajung la 2. De aici, ceva mai liniștit, mă opresc mai întâi la camera mea. N-apuc să intru când un țipăt prelung de femeie mă țintuiește locului. Nu vreau să mor, nu mă ucide, te implor, lasă-mi viața. Țipătul venea din camera 13, din camera indiferentului. Fără să mai stau mult pe gânduri, mă reped într-acolo, gata pregătit să salvez o femeie din ghearele morții. Deschid ușa și năvălesc în odaie. Ce-i cu dumneata, vecine?" mă întâmpină glasul liniștit al indiferentului. Intri fără să bați la ușă. Nu-mi vine să cred ochilor. E întins pe pat, cu tranzistorul pe piept și ascultă o piesă de teatru. S-a ridicat în capul oaselor și mă cântărește lung, cu niște ochi vicleni. Ce ai, vecine, nu te simți bine? Ești cam palid. Te pot ajuta cu ceva?" Cum naiba să ies din încurcătură? Iertați-mă!" pâigui un răspuns. Am greșit camera. Mă rog!" mă scuză indiferentul. Mă retrag rușinat în regatul meu de la 14. Obrajii îmi ard. Doamne, ce m-am băgat? Ce-i cu mine? Nervii? Să-mi cedeze nervii. Să cred așa dintr-o dată că o femeie ar putea să fie ucisă. Și unde? În castel. Și de cine? De un muzeolog? N-ar fi fost mai bine să-mi fi văzut de manuscrisul meu? Pe neașteptate îmi dau seama, indiferentul stătea întins pe pat, nu în pijama, ci în pantalon de training și că purta în picioare tenis. Ei, drăcie, stă în pat și ascultă în training și tenis o piesă de teatru. Noua descoperire, la fel de formidabilă ca și cele anterioare, mă stimulează. Aha, tipul, de la început, mi s-a părut nesuferit. Da, e cel care a urcat la mansardă cu pași de pisică. Tenisii? Dacă n-a mai avut timp să-i scoată, înseamnă că numai ce a revenit în cameră și pentru că se întunecase de-a binelea, aprind lumina, descoper uluit un al doilea bilețel. Cineva îl vârâse pe sub ușă. Mă repet să-l iau, același scris. Prietene, nu te mai amesteca, nu răspund pentru consecințe în noaptea asta. Ai face bine să rămâi liniștit în camera dumitale.
Simt cum sângele îmi năvălește în obraj. Acum îndrăznește să mă declare și prieten. Nu, n-am să rămân în cameră, n-am să dau ascultare scrisorii. Nu sunt un fricos, nici eroii mei nu sunt fricoși. O să urc imediat la 21 și o să cercetez ascunzătoarea de sub parchet. N-am găsit un cuțit, ci un crupapier. E bun și ăsta. Îmi vine în minte o altă idee. Ce-ar fi dacă după cine? Aș urca la 21 și aș rămâne acolo peste noapte, în așteptarea vizitatorului nocturn. Tot am fost sfătuit de un anonim să nu-mi părăsesc camera. Ideea mă cucerește. Ce mai? Eroul meu, capitanul Lucian, s-ar fi dat în vânt după o asemenea idee. Așa ajung să iau o hotărâre fundamentală. Seara, cina decurse ca de obicei, într-o tăcere deplină. Prințesa a miezurilor trecute era îmbrăcată cu o rochie de stofă neagră. Pe piept îi strălucește o broșă de aur masiv. Câinele din Baskerville se prefăcea în continuare că nu o cunoaște. Indiferentul mânca și citea, iar în răstimpuri își ridică privirile și se uită la mine cam batjocoritor. Pe semne, își amintește scena apariției mele în camera sa. Eu însă mănânc, ignorându-l. Înghit cu noduri. Mâncarea îmi cade în stomac ca un pietroi. Mestec și mă întreb într-una, cine dintre ei o fi autorul mesajelor de amenințare, dar vizitatorul nocturn al camerei cu fantome? Mă opresc mereu asupra indiferentului. El e cheia enigmei, l-au trădat tenișii. El, ori altul, în noaptea asta, va da cu ochii de mine. Mă ridic de la masă cu gândul să mă îndrept spre ieșire. Spre surprinderea mea, indiferentul mă oprește. Ce faci în seara asta, domnule Zincă? Ce-ați zice de o partidă de șah? Sau preferați una de table? E plictiseală mare pe aici. Invitația mă uluiește. Totuși, mă străduiesc să nu-mi pierd prezența de spirit. Îl refuz politicos. O regret. Mi-ar fi făcut o deosebită plăcere. Sunt însă invita la cineva din personalul muzeului Peleș. Indiferentul mă privește cu șiretenie și înșoptește. Femeie? Poate, îi răspund eu, la fel de insinuant. Propunerea neașteptată a indiferentului mă determină să aduc un corectiv planului meu de acțiune. Urc în grabă la 14, îmi iau paltonul și cobor, tot în grabă. Ceilalți 3 locatari ai castelului sunt în hol. Prințesa se preface că e interesată de un concert simfonic ce se transmitea la radio. Câinele din Baskerville, așezat în preajma unui ceas cu pendulă, trage îngândurat din pipa sa fără tutun. Zărindu-mă, ochii îi se fac mai mici. Indiferentul era plantat lângă ușă. Ai zice că toți 3 mă așteptau, de fapt, să se asigure că părăsesc castelul. Jubilez. Sunt convins că i-am păcălit. Îi salut. Indiferentul îmi răspunde insinuant. Petrecere frumoasă și îmi face cu ochiul. Înainte de a ieși, mai arunc o privire spre tabloul cu chei. Cheia de la 21 se află în cârlig, la locul ei. Geruiește cumplit. Umblu printre troiene, ca prin tranșee. Un timp mă îndepărtez, apoi fac un ocol, intenționând să ajung în spatele castelului. Îi cunosc toate intrările doznice. Înaintez prin noapte, hotărât să înfrunt orice primejdie. Ajung curând în dreptul uneia dintre intrările de serviciu, a cărei scară duce la așa zisă aripa rece a clădirii, de unde pot să mă strecor neobservat la mansardă. Spre norocul meu, scara e pustie. Mă strecor. Nu aprind nicio lumină, urc pe dibuite. Deși calc ușor, parchetul uscat troznește îngrozitor. Camera 21 mă așteaptă. Apelez la șperaclu, îl folosesc ca iduma unui profesionist, fără să-mi tremure mâna. Intru și încui ușa, am grijă să-l scot din broască, altfel îmi văd îndeplinită prima parte a planului. Urmează acum cealaltă, poate mai primejdioasă. Îmi scot paltonul, hotărât să mă apuc de lucru. Încă din primele clipe îmi dau seama că în calculul meu s-a strecurat o eroare, rolul luminii. Dacă o aprind, îmi trădez prezența, iar pe întuneric practic îmi era imposibil să disloc lamelele parchetului. O lanternă m-ar fi scos din încurcătură, dar uite, nu mi-a trecut prin cap. Așadar, nu-mi rămâne decât să aștept, să mă așez în fotoliu și resemnat, să încerc să-mi imaginez ce mutră o să facă indiferentul când s-o lovi cu ochii de mine. Va sări în sus de bucurie și dacă situația o va cere, mă voi strădui să fiu eu primul care să lovesc. Am așteptat mult până am auzit răsunând în noapte cele 12 bătăi solemne ale orologiului din turnul Peleșului. Se apropie marea confruntare, mă ia cu frigul.
din pricina emoției. Deodată, în liniștea mormântală a castelului, dezlușesc zgomotul unor pași șovăitori. Sub apăsarea lor, parchetul de pe coridor scârțâie. Mă ridic încordat și mă trag către perete, decis să lupt. Pașii se opresc la ușă. Fantoma? Îi aud respirația sau mi se pare? Introduce cheia în broască, deschide ușa prudent, o lasă larg deschisă. Nu disting decât o umbră. E lângă comutator și aștept să aprindă lumina, dar mă surprinde cu o lanternă ale cărei raze mi le bagă în ochi, orbindu-mă. În secunda următoare, o lovitură puternică în plex mă frânge și mă zvârle într-un hău fără fund. Mai întâi am zărit ca prin ceață un punct luminos. Pe urmă, punctul acela a început să crească, să se umfle, să înainteze spre mine, să risipească negura în care fusese m-a. Curând, jur împrejurul meu se face lumină. Recunosc tavanul camerei 14, zac în patul meu cu fața în sus. Îmi întorc privirile. Tresar. Inima prinde să-mi bată nebunește. În preajma patului, 3 bărbați. Stau în picioare. Unul din ei e indiferentul. Îmi zâmbește condescent. Al doilea nu e decât paznicul, cel pe care, cu 2 nopți în urmă, îl văzusem pentru prima oară păzind intrarea principală a castelului. L-am recunoscut imediat după cicatricea sub ochiul drept. În spatele lor, domnul Gigi. Mă măsoară cu o expresie de adâncă plictiseală întipărită pe chip. Mi-amintesc fulgerător ce mi s-a întâmplat sus, la mansardă. O durere surdă îmi stăruie în stomac, așadar ei au fost, indiferentul, paznicul, cu complicitatea domnului Gigi. Ce se va întâmpla acum cu mine? Sunt prizonierul lor, e clar. Nu le convine că le-am descoperit secretul. Ce au de gând cu mine? Ei și-au făcut datoria. M-au avertizat să nu mă bag. Închid ochii și fac pe mort un păpușoi. Cum se simte scriitorul? E vocea indiferentului. Îndrăznește să-mi mai vorbească după ce mă doborâ la podea. Nu răspund. Nici ochii nu-i deschid. Mă frământ să găsesc o scăpare și patul care e atât de moale și de îmbietor la somn. Ce poate o lovitură să facă dintr-un om? Îl aud pe cel cu cicatricea vorbind. E cam slăbuț, n-are pic de antrenament. Dacă o lovitură l-a putut face mototol. Cuvintele astea jignitoare, paznicul a rostit. Deschid ochii. Văd din nou chipurile celor 3. Paznicul mă fixează insistent. Mila lui mă umilește. Ripostez. Asta să o credeți voi că sunt un om slab. Nu mi-e frică de moarte. Vreți să mă omorâți? N-aveți decât. Dar într-o zi tot o să fiți chemați în fața justiției. Tot o să dați socoteală pentru faptele voastre. Iar dumneata, domnule Gigi, ești marea mea dezamăgire. Te credeam un om cinstit, un castelan de onoare. Dau să mă ridic. O slăbiciune inexplicabilă mă obligă să renunț la intenția mea. Indiferentul izbucnește în râs. Râd și complicii săi. Te uită, domnule, unde poate să-l ducă pe un autor propria sa literatură. Ironia indiferentului mă jignește. Nu e frumos să-ți bagi joc de un prizonier. Lichidați-mă cât mai repede. Un lucru însă vă rog, fără umilințe și jigniri. Râsul celor 3 nu mai contenește. Indiferentul se potolește cel dintâi și se așează lângă mine, pe marginea patului. Să lăsăm gluma, îmi propune. Cum te simți? Destul de puternic, ca să vă pot înfrunta. Îmi pune mâna pe frunte, o găsește fierbinte. Îi spune paznicului să-mi aducă un pahar cu apă. Într-adevăr, mi-e sete, mi-e gura uscată, dar să mă îmbărbătez spunându-mi, trebuie să fii demn, să nu bei. Refuzi orice compromis. Indiferentul îmi întinde paharul și mă îndeamnă. Bea. Nu vreau, izbucnesc eu. Nu beau din apa voastră. Da, de unde știi cine suntem noi? Mi se adresează el cu o voce blândă. Că ne tratezi astfel. Chiar așa, îmi spun și eu. De unde știi cine sunt ei? Deci, nu știi cine suntem? Continuă indiferentul pe același ton binevoitor. Să facem atunci prezentările de rigoare. Nu de alta. Da, ar fi păcat să te chinuiești de sete. Dumnealui, care a binevoit să aducă paharul cu apă, e polițistul Petre Istrati. Pe chelarul castelului, Gigi Vrânceanu, îl cunoști mai de mult și mai bine decât mine, iar cel care îți vorbește este unul din cititorii cărților dumitale, capitanul criminalist Călin Mușceleanu. Ei, acum sper că nu o să refuz să bei apă. Uluiala mea îi face din nou să zâmbească. Pe semne că cineva așa propus să-și bată joc de mine, apuc paharul și îl golesc pe nerăsuflate. Poate astfel să-mi recapăt luciditatea.
O, Doamne, ce întâmplare absurdă, neverosimilă! Te-a lovit puternic?" mă întrebă cel cu cicatricea. Mai întrebi?" Înclină din cap indiferentul. Pentru Dumnezeu, dar cine m-a lovit?" Îndrăznesc eu să deschid gura. Asta e altă poveste. Capitanul îmi ia paharul din mână. Mai vrei unul, nu?" Îl pune pe noptieră. Totuși, cine m-a lovit? Eu zic să lăsăm discuția asta pe mâine. Ai nevoie de odihnă. Nu, mă împotrivesc. Aici, acum, vreau să aflu adevărul. Vai, cum e viața, domnule Zincă?" Surâde indiferentul. Dacă nu m-ai fi refuzat invitația, nu ți s-ar fi întâmplat nimic. Ai fi venit la mine, am fi jucat o partidă de șah sau tablă. Cu cine am de-a face? Cine sunt în realitate dumnealor? Mă întreb. Mi se înșiră versi uscate, iar eu trebuie să-i cred. Brusc mi se trezește vigilența. Afirmați că sunteți ofițer de poliție. Vă rog, legitimați-vă. Eu plec, îl anunță Gigi. Surâzând zeflemitor, nici eu nu mai rămân, intervine și cel cu cicatricea. Sunt obosit, mie somn. Retragerea lor mi se pare simptomatică. Rămâne singur, față în față cu indiferentul. Binevoitor, îmi întinde legitimația. Într-adevăr, aparține capitanului Călin Mușceleanu. Descoper ridicolul situației și simt cum mă cuprinde un val de rușine. O tăcere adâncă se așterne între noi. După un timp, aud răsunând bătăile metalice ale orologiului din turnul Peleșului. Plutesc lin și solemn în noaptea luminată de troieni de zăpadă. Câinele din Baskerville m-a lovit. Deschid eu în sfârșit gura. Cine? E rândul meu să zâmbesc. De unde să știe ofițerul poreclele împărțite de mine cu dărnicie locatarilor din castel? Îl lămuresc. Nu, nici câinele, nici prințesa nu sunt amestecați în ceea ce s-a petrecut în noaptea asta sus la mansardă. Mă înnegurez. Imaginația mi-a jucat un nou renghi. M-am lăsat râdea. Atunci, cine m-a lovit? Nu-l cunoști, n-ai de unde să-l cunoști. E un oarecare Horia Serafim, fiul unei foste cameriste. Casa regală, care a căutat în mansarda castelului pietrele prețioase furate de maică-sa, după 30 decembrie 1947, din tezaurul Peleșului. Îl urmărim de mai multă vreme. A sosit aici din București și s-a angajat temporar ca horticultor. Locuiește la casa grădinii. Ziua grădinărea în seră, iar noaptea dădea târcoale mansardei. Deci eu... Capitanul Mușceleanu zâmbește. Dumneata, ai căzut ca musca în lapte. M-ai încurcat la un moment dat, cât paci, din pricina curiozității dumitale, să strici totul. Am crezut că ai să-mi înțelegi avertismentul. Recunoști, deci, că ești autorul scrisorii? Zvâgnesc eu din pat. Nici nu intenționam să neg acest lucru. Îmi închipuiam că, fiind autor de literatură de aventuri, ai să înțelegi, citindu-mi rândurile, că nu e cazul să te amesteci. Se pare însă că bilețelul meu a avut un efect contrar. Te-a ațățat și mai rău. Aș fi intervenit personal, dar nu mi-era permis să mă desconspir când Gigi, care mi-a fost de mare ajutor, mi-a comunicat că vrei să te muți în camera 21, mi-am dat seama că ești pe cale să-mi strici capcana, întinsă de mine, căutătorului de averi monarhice. Te-am invitat la mine să jucăm șah. Intenționam să te fac prizonier în această noapte hotărâtoare pentru operațiunea noastră. Nu te-ai lăsat atras în capcana mea și ai pățit-o. Tăcerea se așterne iarăși. Da, nu pentru mult timp, zic. Capitane, m-aș ridica eu, da, n-am putere. M-a lovit strajnic. Ia vezi, în debaraua aia din colț, țin o sticlă de 5 stele. Să bem de recunoștință, indiferentule. Cum mi-ai zis? Mă întrebă el, înălțându-și sprâncenele amirare. Indiferentule? Am eu mutră de indiferent? Ai, n-ai, te rog să îți porți sănătos porecla. A adus coniacul. Am băut amândoi până în zori. Așa l-am cunoscut pe Călin Mușceleanu, ucenicul bătrânului criminalist Patrolea, căruia îi închin paginile ce urmează. Sfârșit! Vă mulțumesc că ați ascultat această mică povestioară a lui Zincă Haralamp. Urmează să postez și partea a doua, care se va numi O crimă aproape perfectă. Vă mulțumesc!